Săptămânile trecute, Ana de Hillerin v-a făcut cunoștință cu un om pe care Dumnezeu l-a dăruit cu adevărat sufletelor pe care le păstorește. Părintele Petru Munteanu, parocul Bisericii Sfinții Arhanghel Mihail și Gavril din comuna Săvinești, județul Neamț. Despre activitatea părintelui, o activitate făcută cu adevărat din dragoste pentru oameni, în minutele următoare la Universul Credinței. La centrul social de la Săvinești, acolo unde mănâncă zilnic peste 80 de copii, lucrul începe odată cu răsăritul soarelui. Părintele Petru Munteanu a înființat tot aici o brutărie. Zilnic fac pâine pentru a putea susține financiar costurile acestui așezământ social. Și tot pentru copiii care vin aici, sectorul Diaconia din cadrul Arhiepiscopiei Iașilor donează trimestrial 3.000 de lei. Până acum, centrul a primit 6.000 de lei. Avem pâine cu cartofi la 2 lei. Mai avem pâine împletită din aluat alb și semi-integral, în 2 culori. Și acum am început un sortiment nou, pâinea casei, care sperăm să meargă la fel de bine ca restul. De câte ani sunteți voluntar? De când s-a făcut asta atelier, dar eu nu zic că e un atelier, zic că e un colț de rai, așa cred eu. În primul și în primul rând facem deserturi pentru copiii care vin și mănâncă aici. Apoi mai creăm alte deserturi pentru a merge a le vinde, făcând rost de bani tot pentru ei. Din mila lui Dumnezeu gândesc eu și am un crezământ că Dumnezeu lucrează și tainic așează pe fiecare în parte și cu binecuvântarea Părintelui mă obrânci să lucrez și eu prescura. Nu este ceva mai frumos decât să te implici în comunitate și să trăiești vibrația aceasta frumoasă și sănătoasă unei comunități care respiră împreună și care caută să se ajute. Sunt foarte multe activități și programe educative care se desfășoară aici. Preocuparea părintelui Petru Munteanu și a celorlalți membri ai Fundației Solidaritate și Speranță este să le ofere copiilor și tinerilor un viitor mai bun. Părintele îmi spunea că faceți foarte multe produse naturale, fără ingrediente chimice, totul este produs de dumneavoastră aici, dar că nu reușiți să vindeți din ele. Sirop de păpădie, da? Da, anul trecut, cu ajutorul voluntarilor acestui centru, am început să desfășurăm o activitate și anume cea de a produce siropuri naturale. Siropuri naturale din diverse sortimente. Avem aici clătina, siropul de brad, sirop de coarne, siropul de căpșuni, de caise și anul acesta am introdus un nou sortiment și anume siropul de flori de păpădie. Siropul adună comunitatea. Siropul preparăm din flori, îl punem la macerat și după aia îl strecurăm și îl punem la sticle. Cine culege florile? Voluntarii, copiii care mănâncă la fundații. Fiecare sirop are povestea lui. Are o ploaie, are o excursie copii în luncă, are o discuție cu doamna bucătăreasă, are o grămadă de povești. Fiecare sirop adună comunitatea, fiecare proiect ne adună pe noi, pe toți. Nici dulcețurile n-au avut succes pe piață? Nici dulcețurile și nici siropurile. Dulceață de coarne, văd aici. Dulceață de coarne. Avem aici dulceață de zmeur, dulceață de căpșuni, am avut dulceață de măceșe. Și de ce credeți că nu au avut succes? Cel mai clar și cel mai bun motiv pe care aș putea să-l spun e că cele cu coloranțe au un preț mai mic. E adevărat că cele care sunt naturale 100%, clar și costul lor este puțin mai ridicat. Da. Și atunci oamenii preferă cei mai ieftini. Ne dorim ca orice proiect pe care îl dezvoltăm în adunarea acestei comunități, ne dorim să crească și de aceea nu ne plângem că nu se vinde siropul, cât ne bucurăm că am reușit să avem atât de frumoase amintiri și activități cu copiii noștri. Din primăvara anului trecut, cu ajutorul Fundației Orange, părintele Petru Munteanu a reușit să înființeze la centru și un atelier protejat de croitorie. Mai exact, una din 3 persoane angajate este cu dizabilități. Restul sunt tineri care nu și-au găsit loc de muncă. Venind aici,
au învățat practic de la zero o nouă meserie. Însă frumusețea produselor tradiționale care ies din mâinile lor nu mai are nevoie de nicio prezentare. Scopul și finalitatea acestor produse este de a implementa și de a susține economia socială. Persoanele angajate sunt persoane care nu și-au găsit loc de muncă pe specializarea lor și pentru o perioadă sunt ajutate în cadrul fundației să se dezvolte și să intre pe piața muncii. Ești asistent medical? Da, am terminat acum 2 ani, dar nu am găsit post. Am încercat, am căutat, dar nu s-a putut. Și am venit aici la Părintele și la început am lucrat ca voluntar, am ajutat și apoi m-am angajat aici la croitorie. A fost o provocare, pentru că nu știam nimic despre mașină, despre nimic și interesant. Eu de meserie sunt laborant chimist și activez ca și voluntar. Îmi place lucrul de mână, îmi place să ajut și îmi place să mă implic. Fundația condusă de Părintele Petru Munteanu a primit în folosință clădirea fostei școli din Săvinești. Au renovat-o și din vara anului trecut a început noul program Hai cu noi, destinat copiilor și tinerilor. La After School învață zilnic peste 30 de copii. Mi-am dat seama că după atâția ani de funcționare a cantinei, acești copii au nevoie de mult mai mult. Au tot felul de probleme, nu numai sociale, dar și la școală și emoționale. Părintele s-a gândit și la cei la care nu se gândește nimeni. În 2014 a semnat un protocol cu penitenciarul de minori și tineri din Bacău și de atunci, săptămânal, vin aici 10 persoane aflate în detenție pentru a participa la activități practice și educative. Ne scoate din rutina de zi cu zi, din penitenciar. Avem contact cu lumea reală, cu activități care ne distrează atenția de la... Dar dumneavoastră de cât timp veniți aici? Asta este a doua oară. Este extraordinar de important să ieșim în comunitate, să putem avea un dialog și cu altfel de persoane față de cele cu care ne confruntăm zi de zi în penitenciar. Este foarte important să încercăm împreună să dăm un sens vieții acestor oameni de după detenție, să fie ajutați să se reintegreze și să găsească drumul drept în viață. Cele mai noi proiecte din cadrul fundației sunt extrem de ambițioase. Este vorba de almanahul Jurnal Spiritual și de buletinul parohial Hai cu noi, publicații care pot fi citite și online, iar acum se lucrează la deschiderea unui post de radio și a unui post de televiziune. Proiectul de radio și televiziune a venit ca o continuare a proiectului de After School. Am dorit ca Samaritanul Milostiv prin glasul Sfintei Evangheliei care îl descrie să devină un model al voluntarilor din ziua de astăzi. Dorința Părintelui și a mea este să intrăm în contact direct cu ascultătorii, să avem emisiuni de calitate, emisiuni la care să se conecteze, pentru că va fi un radio cu emisie prin internet, să se conecteze ucenicii, cunoscuții, ajutătorii Părintelui din țară și peste hotare. Dorim să le oferim un dialog atunci când nu pot să vorbească sau să se întâlnească direct cu Părintele sau cu duhovnicul lor, acolo de unde este. Încercăm să le arătăm acea primire, acea dragoste instantanee și explozivă, cum îi spunea Sfântul Paisia Ghioritu, cu care îi întâmpinăm, ei răspund la ea și atunci ei rămân în continuare într-o stare de sănătate și de evoluție ca oameni. Ne propunem să creștem pe orizontal acest proiect, să fie exact ca într-un roman al formării atât pentru noi, membrii echipei, cât și pentru cititorii noștri, care ne spun ceea ce vor, ne spun când greșim, ne spun când doresc să amplificăm, să dezbatem în mod deosebit anumite subiecte. Ne dorim să venim cât mai mult în întâmpinarea lor. Ceea ce ați văzut la noi și ați văzut că dezvoltăm în aceste activități
am dorit să le împărtășim prin intermediul dumneavoastră celorlalți și i-am invitat să încerce. Și în această bucurie a produselor sau proiectelor să trăiască frumusețea bisericii celei vii, care se adună într-o comunitate.